Da, așa, explică. Mai mult. Cum zici tu acolo? Da. Tati, el a făcut asta? Hai, ceartă-l pe tati. Hai, ceartă-l. Cum îl ceri tu pe tati? Numai atâta? Așa îl ceri tu pe tati, așa. Îl certăm, da? Punem pofulete așa pe buză. Hai că-ți dau pufulete. Mânca hârtie. Ceartă-l pe tati, că el vrea să râdă de tine. Ia zi, tati. Mai dăm pufulete. Cum îl ceri tu pe tati? Ia zi. Ceartă-l pe tati. Ceartă. Zi, tati, dăm jucării. Zi, tati, dăm jucării. Tati, ai înțeles acum? Dacă nu, ți mai explic o dată. Ia, mai zi o dată, că nu înțeles, tati. Tati, dăm jucărele. Dăm jucărele.